să jucăm Stumble Guys, dar jucăm un pic inversat, dar bun. Da, avem de astea. Vă rog frumos, nu uitați de like și subscribe. Stați o singură secundă. Skin-ul acesta nu a fost cu chestia asta și emoturile și skin-ul ne-au picat, pur și simplu. Ne-a mirosit tot Stumble, toate gemurile. Bun. Hai să facem. Ăsta și ăsta. Team. Hai să jucăm. Bun. Marco, te rog. Eu versus Marco, hai să vedem ce se întâmplă. Hai mă, Marco. Marco este rotul de IT, dar am schimbat un pic. Ăla era numele meu. Am schimbat un pic. Așa, hai bagă, Marco. Sper că de data asta te voi bate din nou. Precum toate astea, cum te-am bătut înainte să facem videoclip în continuu. Adică na. Îmi spun eu când să porni, Marco. Și eu o să te salvez, nu porni. Stai că ești chiar, te salvez. Aha. Marco, aici. Sari. Easy. Na, da. De fapt nu am vrut, chiar am vrut să-l salvez pe Marco, n-am avut timingul perfect. Bine, nu perfect ca lumea. Hai, bun. Marco, tu mai ai chef să te bat? Marco, dă-i play în 3. Dă-i play. În 3, 2, 1, go. Am dat. Deci dacă ne pică în același cu Marco, suntem cei mai tari. Adică slabe șanse, dar na. Nu ne-a picat în același cu Marco, la Marco deja se alege harta. Dar noi abia că ceva. Am dat cancel. Poți să joc în Super Water Park? Da, hai te joc în Super Water Park în timp ce joacă Marco acela. Bă, Honey Drop, ce norocos ești că ți-o pica Honey Drop. Când îți player din ăștia, du-te și tu pe ei, care știi cum se duc ei pe tine, înțelegi? Mamă, fratele meu, cum o sări Marco. Mega jump-uri. Mamă, sunt singur cu skin-ul ăsta. Aha. Stați doar o secundă. Bă, am dat cam Super Slide, știu, nu sunt bun pe Super Water Park. Sunt foarte... Nu știu să joc pe Super Water Park cu oameni buni, asta e chestia, îmi pare foarte rău dacă nu voi supraviețui. Supraviețuiți data viitoare. What? De ce nu m-a sărit? Nu mi-a sărit la săritura cea mai importantă. Marco, asta e chestia. What? De ce nu-mi sare? What? De ce mi s-a dus într-o parte? Doamne. Hai că pot să fac asta? Nice, că nu m-am dus. Băgăm alta. Dacă oamenii sunt de acord.
Toată lumea de acord? După aia bag un bloc, deci Endless cu Marco. Marco joacă un Beast Island, joc și eu Beast Island după aia. Adică Beast Island-ul e viața. De fapt, nu e chiar viața, dar e fain. Bun, continuăm. Noi nu suntem ca nociv, ca alții așa. Noi suntem ca Mădălin în sens. În sens de ne arătăm vocea adevărată, ne arătăm fața. Nu e nicio problemă. Mădălin, nociv, ăștia, că e cea mai mare problemă din lume. Adică, what? Care-i problema? Nu înțeleg. Bun, pe locul 1. Ok, asta nu a fost prea bine. Da, e unul în spatele meu care nu-mi dă pace. Bine, practic, cum au venit, da, e nașpa. Bun, playerul. Știu că joacă cu virgulul, felicit chiar. Bun, bag niște viteză, dacă am prea multă viteză, trebuie să recunosc. No way, what? Cât m-a sărit! Am trecut prin hartă. Am trecut prin hartă chiar. What? Cum să mă sare atâta? Nu, trebuie să băgăm niște boost cu bila. Ești în ultima rundă? Sau ai câștigat prima rundă? Mamă, ce aproape am fost. Joc și un beast de ăla. M-am dat prim... Asta, bun, am făcut și încă un de asta, ok. Dau încolo. Eventuri, da, am jucat de cam mult de asta. Am uitat, ce hărți erau? Dacă mai bag o dată. Oh, Ultimate Crab's Landing. Al doua e Mr. Beast Dangerous Trap și prima asta. Mr. Beast Dangerous Trap e cea mai ușoară, brother, e mai ușor decât Mr. Beast Warehouse. Adică acum pe bune. Chiar Mr. Beast Warehouse mi se pare mai greu. Sunt singurul cu acest skin frumos. Restul nu știu ce alea skin frumos. What? Bro. Bun, am dat un pumn în aer degeaba. What? De ce nu-mi soare? What? Da, mai ești că nu știu să joc atât de bine Mr. Warehouse. S-o calificat 10. La Marco e ultima rundă, la mine e prima și m-am dus. Dar mai jucăm una. Da, știu, nu știu ce m-a apucat. Mai recunosc. M-a apucat ceva, dar nu știu. Nu-s bun la Mr. Beast Dangerous Trap. Ăsta, Warehouse. La Dangerous Trap să-s bossul lumii. Mamă, unul are de Sparkle Barbie și altul are de nu știu ce skin.
Messi, Godara. Așa îl cheamă pe unul. Am folosit vila aici. Și mă calific nu știu a câtelea. Nu cred că știați de asta. Da, n-am reușit chiar. Dar da, acolo te poți urca. Oh, Ali Goat. Îl cheamă pe unul. Ali Goat. Îl cheamă pe unul. N-am auzit de el. Marco, antrenează-te loc la Block Dash. Endless. Cu 32 de player sau... Bă, antrenează-te la ăla. Stai, ce hărțăs? Block Dash? Oh, da. Nice. Văd cum face telefonul. Face urât telefonul. Nu se face asta mai mică și mai mare. Nici nu cred că am eu cel mai bun net. Bă, vreau să te ajung, dobitocule. Scuzați-mă că n-am vrut să vorbesc așa urât. Dar m-a luat pandalile. What? Bro! Faci urât camera. Nu știu ce are camera asta. Faci urât. Da, de fapt mi-am luat o cameră nouă. Și faci urât. Bun. Stați că aruncă ăștia cu banane. Ei și bananele lor. Și Mr. Beast Dangerous Traps-ul lor. Cum face camera view? Chicică. Hai că joc și un anti-dash laser on slowed. Că îi rupă toți. Mai ales la Block Dash. Că le dau ori o de-aia, ori o de-aia. Ați văzut deja ce măuturi am echipate. Și cred că pe ultimul iau în brațe și l-am dus drept. Sorry. Sorry că am vorbit așa. M-am apucat pandalii. V-am spus mai devreme. I-am dat la 1 cu wet kick-ul. Nu știu ce face Marco, nu l-am înțeles de data asta. Eu îl cam înțeleg pe Marco, dar nu de data asta. Mamă, eu și cu unul am dat un emote în același timp. Fire punch. Mamă, acum avem laser stretcher. Marco, tu la ce ești? Block Dash Endless? Da, mamă. Da, voi ați observat ceva la Block Dash Endless? Acolo la final, acolo practic, pe lângă, arată de parcă ar fi, ai fi deasupra orașului. Că arată clădiri și tot fel de chestii. Nenorociri. Pitiponci. Bun, i-am dat la 1. Stai că și-o luat 1. Stumble pe sezonul ăsta. Da, stai că n-am nimerit. Știu, am ping destul de mare. N-am cel mai bun net. Asta trebuie să recunosc. Am un net de destul de prostie. Mamă, ce repede vine asta. Și eu n-am net.
Bine, m-am calificat în bloc de Shandless. Hai să vedem ce. Oare cum va fi bloc de Shandless-ul? Mama, asta nimeni. Asta n-am cum să știu acum. Suntem mulți cu emote-uri. Suntem destul de mulți cu emote-uri. Vai de capul nostru. Deci vreo 6 avem emote-uri. Da, am chef să calc pe asta. Știu că mă putea duce la moarte, dar na. Dar recunosc, nu o să mai fac așa ceva. Da, ăștia nu știau că eu am... Vai, Marco, nu mai faci așa. Te rog eu frumos, că mă apucă pandalele și pe mine. Dacă tu faci așa. Hai că l-am doborât pe unul. Piu, piu. Hai că nu i-am dat. Ce-a fost aia? I-am dat căcat. Mamă, mi-a făcut Marco 134 de gemuri. În total. O fac eu ceva cu ele, nu știu. Nu da. Stai mă, o crescut prețul. Bă, ce nenorociți. Ciți. Nu, ce aproape am fost. Ăștia-s morți amândoi. Dă-i. Ce-o pica? Hai să vedem. Reward-uri mari. Mai joc, Beast. Mai joc. Nu, dau cancel. Marco, stai că fac eu. Deci, vedeți că acum practic fac un turnament dintre mine și Marco. Mamă, stai că Marco e bun. Chiar dacă n-are el acum emote-uri la el, e bun. O terminat Stumble Pass. Îl felicit. Nu, ciudat. Foarte ciudat. Bună. V-aș ruga să votați în comentarii cu cine să iau, dar da, de data asta logic îmi iau Zodia. Da, sunt Scorpion. Sunt născut pe 8 noiembrie 2013. N-am mult. Marco are 14 și eu am 13 ani. Marco are 13 ani și eu am 10. Marco e vărsător în februarie, nu mai știu când. 10. Ok. 10 februarie. Hai să vedem ce facem cu Marco. Zice, vezi că te bat. Eu mi-am luat tocmai Zodia mea. Adică nu mare chestie. Eu mi-am luat doar Zodia. Dar ce? Nu știați? Sunt Scorpion. Și Marco e vărsător. Și eu mi-am luat Zodia mea. Ce tare că a apărut un Stumble, guys. Zodia mea. Tocmai. Bun, Marco nu porni. Sau ba, pornește, că e ok. Și uitați, dacă aveți wet kick, cum puteți porni în viteză. Super viteză, vă da. Credeți-mă. Nu vă mint. What? Le-am spart și doar am dat jump și de ăla. Ia, oare? Mamă, era să mă omor. Marco, nu știu cum era să moare. Nu i-am prins-o chiar deloc. Marco, uite cum o sparg pe asta. Crazy.
Mamă, mi-a mers pe alte mod pe care vreau eu. Da? Acum... Stați că... a fost o mică neînțelegere aici. Avem moda asta. Mergem până aici. Pum. Easy. N-am mai venit de asta de 5 ani. Jumate. Asta e easy de trecut. Asta e și mai easy. Mai că nu știu ce am făcut acolo, era să moară. Ce să-ți fac? Eu nu știu ce fac. Vin! Acum, dacă tot. Oare ce se întâmplă dacă facem asta? What? Ce-ai făcut, Marco? Te-ai dus în pătrățele? Na, aici, asta a fost videoclipul. La revedere!